Un oraș curat cu aer curat este o acțiune dedicată săptămânii mobilității europene care are scopul de a sensibiliza opinia publică la problemele de poluare a aerului și de a îndemna oamenii să refuze la automobile. Elevii liceilor din orașul Florești au participat la o mulțime de evenimente organizate de primărie și serviciile speciale ale orașului. Practic, de vreo câteva ani la rând, noi petrecem acțiunea dată, cu atât mai mult că Ministerul Mediului ne-a oferit un suport financiar pentru a petrece 5.000 de lei pentru premierea participanților la acțiunea de azi. Să primit o acțiune frumoasă, ziua e frumoasă, copiii bucuroși, părinții bucuroși și cred că asta va da și va accentua încă o dată că trebuie să păstrăm ecologia, trebuie să păstrăm aerul, trebuie să păstrăm curățenia. Participanții la cursa de biciclete au rămas entuziasmați de eveniment și de cadourile primite. Cum vă simțiți înainte de a porni la drum? Emoționați! Cum credeți? Veți învinge? Cred că da! Bine, dar tu cum crezi? Că o să învingem, dar nu chiar cred. Am emoții că pot să nu câștig sau să câștig. Te-ai gândit că o să câștigi sau nu? Da! E un lucru foarte frumos pentru copiii noștri că au posibilitatea să mai iasă la competiții, la desen, să dezvolte și moral și spiritual. Cu aplauze au fost privite desene pe asfalt. Viitorul orașului Florești a fost exprimat în diferite culori. Desen Moldova! Desen Moldova și ce desen pe desenul tău? Ce include desenul tău? Orașul Moldova. Și ce culori folosești tu? Verde, albastru, alb, roșu, galben și Oranj, da? Îți place să deseni pe asfalt? Și ce desene îți mai place să desenezi? Îmi place numai desenul cu Moldova. Bravo! Căsuță, floricele, copac, grădiniță. Oraș curat cu aer curat. Și ce le-ați deseni la acest desen? O casă, un copac, iarbă, mult flori, un magazin. Un magazin și în ce? Niște copii. Potrivit șefului Inspecției Ecologice din Florești, Vitalie Ciorbă, în această perioadă, în instituțiile de învățământ au avut loc ore de ecologie. Elevii au fost instruiți cum să protejeze mediul înconjurător. Ministerul Mediului și Inspectoratul Ecologic de Stat organizează anual în toată Republica activități scopul cărora este creșterea gradului de conștientizare comunitară a problemelor de mediu.